Mi-a făcut un torn fratele meu Caran. Am venit cu frigerie, ne-am luat totul și diseară la 12 facem surpriză. Și trebuie să mergem și la ziua lui David. Trebuie să mergem să-i cumpărăm cadou lui David. Am luat tortul pentru Caran. Și acum mergem să cumpărăm un cadou pentru David. Hai să punem totul în mașină. David, di pe mama, dar n-am chitul gata. Ia, ia. Uite-l-ia. Ah, tu, gata, mă. Și tu nu am. Da, mă, devin să eu. Băi, mă, dar mură, șulai cu mani. Șulai cu, hai. Șulai, bă, de eu, băi, tu. Activul sală, dolari. Apoi luăm Nu scapa, băi, că am să hai, David, fă-i cu coa. Sau... Poate pregătiți la tot. În berăl caco. Da, și tot muzica la blocarea. Gata, mergi ca de-a, mă. Păi tu recăți la muzica, o pisare, tu recăți la muzica. E drum, e boxa, mergi ca de-a. Tot muzica o pliosul. Atunci, apoi după. Mă, mare răbdare, A intrat cineva acolo, câți avem? o persoană. Canadian de nu-și fac canetă, alea o punge, dar o problemă Așa, cu și toată aia. lumea, așa, că la ziua lui Davidescu aici, împreună cu regele aici, cu De-ala niște căciulițe, butelie, așa. Hai de lângă. Că aia lumina te ajută. Stai așa, stai așa. Hai că stai așa, la ce în bucălării. Haidea. Haidea. Trăim mâna așa, ca Alex. Hai, lasă, Hai, bre! Fă mă uite părărie. Hai, nu repede, foame la tot. Tot cu dea, e foarte. Haide, Până ți s-a tu că-i boxa. Dă bă la mine una, dă bă. Știi că din aventuioci. Exă. Hai să ne părările. Hai să? Gata, mănăi. Mănăi, hai. Merge. Dar ce și asta nu fără de tine, Avem ceva acolo. 40 persoane. Ia dăm pe de muzică. Orice au fost colective. Deci tu drum mod, Ia uite ce avem aici. Belioșca, Vezi tu, băi, tu? Ha? Cristale de rubin. Live for Romano. Nu fost colective. Nu-i conic. Nu știu, cred că eu, nu știu cine era. Nu cred că eu. Gata. Eu sunt. Trei melodie scurte la mulți ani. Prietene, am mâncat, am băut, a venit să tăiem tot. Ia, de un pic, să fac o poză la tot. Ca al nostru. O ce m-au oprit pe... Vezi că ai camera O Lila, ce fi mai mișto, bă. cu untură de acasă. Ia, David, stai acolo lângă. Bă, ce ăsta? Tu ai Să știi cum fie camera, ia. De la mine. Mâncăm acum. Ia. Unde e blana? Acasă e. Eu i-am dat un galben de ăla, o medalie. Ia uite. El se joacă. Ia, mănâncă tine, ia. Stai. Na, am băgat și un pic acum. La Mădălina cu acum. Ia gura. Ia. O să ugră, hai telecomanda la 2 Ai mâncat telecomanda, băi, băiatule, ia uite-o,
moșcară, să ne moșcară. De Halina. Mănâncă, bă, și tu din telecomandă, hai! Ia cu gura. N-are tandă! Hai și tu! Já, Haite, já. Mai sunt copii, nu mai! Hai, Hai, stai gata, jos, pune acum, stai jos. Hai și la clasă! Am mișto da Hai la toți, Ce-am așa. mișto, Mate, dar ce-am tu la? Hai, Ionina, că te am eu. Dar aptă că Câți avem? Câți avem? te pun pe vrocul meu. Se dezabonează și el ați care e. Nu! După ce strângem un pic aici ordine. În ce, mami? 12 mergem la canafe. Am venit la ziua lui David și la ora 12 mergem la ziua lui Caran. Am făcut tort. Surpriză! Da, păi tort surpriză este. Tort surpriză. După 12, parcă mai fain ar fi fost mâine să mergeți mâine. Cu toate torturile. Cu toate torturile mâine. Ca așa le tăiați acum, dar mâine Nu, merge altfel. păi nu, Doar tăiem unul ele. în seara asta. Unul. Și Le doar nu ne tăiem pe toate. Mâncăm unul în seara asta. Și restul mâine le punem pe masă. Da. Nu? Nu? Sper să nu ne vadă, că uite ne vede. Că e înăuntru. Nu ne aude. Și așa se uită ori la noi atunci când vorbeam la masă. Se uită, a înțeles? Da. Cred că a Nu uitați înțeles. să vă abonați la Ordena Mihai de la Strehai. Da, prieten. Să vă abonați, prietena Loredana, nici nu știu contul ei. Loredana la Se uită în fiecare seară ea la abonați. Loredana Mihai la Strehai. Să vă abonați la fata asta frumoasă. Uitați și cui frumos are în cap. Și obrazi roșii. Am revenit, prieteni. Este ora 11:30. Mergem după Mădălina ca să mergem să facem surpriza lui Caran, fratele nostru. Și acum mergem după Mădă, o luăm și mergem la sora cealaltă, a mai mică. Și i-am făcut eu un tort, i-a făcut sora mea Mădă un tort și sora Roxana un tort. Și tata un tort, deci o să fie, cred că vreo 5-6 torturi de prieteni. Ca să un tort. Am fost și la ziua lui David, ne-am distrat foarte frumos, am mâncat, am băut. Tortul a fost foarte bun. Da, a fost un tortul foarte bun. Hai, oprește ca să o sun pe Mădă să iasă la poartă. Hai, Mădă, hai, că de când te aștept? Hai. Hai, da, hai. Frate, nu mai luai telefonul meu, deschide și mie ușa. De ce? Adică nu mai știu, că e frig. Și David nu mai vine? Nu mai iau pe el. Oh. Nu mai iau pe el că e frig și... Hai, ținem și mie camera un pic. Eu nu mai pot. Mă doare Nu măseaua. știu mie geamul ăsta. Doare măseaua și Andra tot la fel. Și ce, aveți vreo pastilă să-mi dați mie? Păi a Gata. luat Nurofen. Ați vorbit cu tata? Mai Da, mergem la Rusia acum. Ce mă de ce dau eu caran? Noi sunt 20 de minute, tata. De ce dau eu un caran? Ce frig e mie. Ia, dăm și mie să un pic din țigara aia, să o bag în urechi. nu-ți dau acum că îmi fuzi pe Andru. Ah, bine. Acum mergem la sora cea mică. Prieteni, să o luăm și pe E ea. aranjat de desfăcut la păr. Păi, am aranjat și eu. Da, și o sprenă de torturi. Fusta mea e plină de frișcă. Păi nu te-ai schimbat. Ia arată-te aici la prieteni. În bucătărie, ia uite-mă. Am zis aici la prieteni că a fost foarte frumos la ziua lui David, ne-am distrat, am mâncat. Tortul a fost super. Da. Mă, tine mai pus tortul ăla. Nu mai că Are acum de unde să mănânce. are acum 5-6 torturi. Ne vede pe cameră, să nu ne vede pe cameră. Oprește și tu formul de când intri. Ah, deja sunt oprite. Ia uite, dacă mă oprea cineva. Față, deja era oprit. Puteți să... Oprește, mai filmăm. Și fratele meu este în ghioțel. Ia uite, În mărțișor și și în mai vine ghioțel. și socrul lui, acum cu încă un tort. Deci în total câte torturi are? 6 torturi. Memorați 100. Au, ce fac? Ia uitați, prieteni, ghiocel. Pentru 1 martie s-a născut. Ce a făcut eu caran? Vai, ce cadou i-a făcut. Carane? Și sora mică, Roxy? Miora meu, care l-am făcut eu pentru tine. Asta ți-am făcut eu. Sora ta. Sora ta, favorita ta,
Cea mai apreciată dintre toate surorile. De unde știi tu pe cea mai Mi-a apreciată? zis. Da, mi-a zis. Da, ți-a zis. Eu sunt favorita lui. Ia uitați, prieteni. Așteptăm acum. Ia uitați câtă lume aici. Prietenul ăsta și al 6-lea tort de la socrul lui. Ia uitați, prieteni, câte torturi. Încă un tort. Încă un tort. Și asta are fi. De la socru. De la soacră. Mamă, câte torturi are cărăm. Haideți, prieteni, că așteptăm să vină. Acum intrăm peste el. Ia și șampaniile. Ia și tu șampanie, Ioniță. Trebuie să-i pun să vină. Ia mă, dă tu. Hai de cu Andrei. Care o tătă? O cu ce vreo tătă? Não, fiindcă zicea să aminte, uite. Já mai putem. Hai cu tortul, come? Nu-i copilul ăsta. Hai că vine camion. Ah, vezi ce avem. Bă, ce Mai părpări, și mai părpări, mamă. Tu să-i cred, mai. Eu cred că așa pe să se facă 12 fix. Cred că tata așa e superstițios. Mira il frappiere, no? Oggi dopo mi viene, Acum, prieteni, intrăm. Acolo, curtina pe rând. Dă-te, tati! Bravo, canal. Hai, ia tu prima. Hai, Camila. Ia-te la boxă. Dentro da boxa, vamos dentro. Hai, ia-te la boxă. Bejar tarcala. Ia uitați, prieteni, am tăiat Hai, mă, mai mic, tu cadeam de la loc, măi, de tot. Cadea mai ciopel sărbătoriți. Hai, mă, gata, și nu poră. Hai, Jenica le cu socru. Vezi, tatacă. Tu și-a luat Hai, mă, gata. La mulți ani te trăiți.
Da, la mulți ani. La mulți ani. Am dat cu de toată de cafea. Hai, tu că-l fete înainte. Haide, bine, mami, mă duc. La fiecare la... Da, dragi prieteni, am mâncat din torturi și acum o să plec acasă. Seară bună! Bye!